exemplu, știți că 9 noiembrie am început campania Verde Pentru Viitor. A debutat cu cea mai mare plantare din zonă, de 25.000 de copăcei în pe mai multe suprafețe din Fortun. Apoi Verde Pentru Viitor 2.0. A urmat cu o plantare în Roman, în zona Anele, Vasile Lupu. Și iată-ne acum cu Verde Pentru Viitor 3.0, care debutează cu o plantare în zona Hot-CFR, care întărește malul Moldovei și va continua săptămânile ce urmează cu alte 4 plantări. După cum vedeți în jur, există o zonă în care mulți reversează gunoaie. Noi trebuie să reconstruim, nu avem altă opțiune. Astăzi, împreună cu ceilalți voluntari, vom duce mai departe ceea ce am început deja. Nu este vorba doar de voluntariat în formă pură, ci este practic o investiție pe termen lung. Este vorba de depozite de oxigen pe care noi le facem și vom beneficia de ele peste mulți ani de acum încolo. Unde vor fi celelalte parcuri? Două parcuri în zona Bulevardului Republicii și Anton Pan, artera Est, intrare dinspre Luțca, și Stadion Moldova, ale tuturor voluntarilor, primăriei Roma pentru colaborare și, bineînțeles, clienților Fereastra 1, fără de care acest lucru n-ar fi posibil.